So, good morning, good day, good afternoon, or good evening, wherever you are, at home, at the office, or anywhere comfortable or inspiring place. Dear Wilo guests, customers, partners, and colleagues, big like and thank you for accepting our invitation today. As you know, Wilo is the worldwide innovative pioneer in water technologies, so always doing his best to support you. And today we choose to present our new facility in a hybrid format with international participation. We all, the management team. Hello, I'm Gina, and I'm taking care of the operations in Romania. Hello, I'm Nicoleta. I'm responsible for finance and controlling activities. Hi, I'm Mihai. I'm responsible for assembly. Hello, I'm Gabriel, and I'm proud to lead this management team. Hello, I'm Dragoș, responsible for technical sales support. Hello, I'm Bogdan. I'm responsible for service. Hello, I'm Florian and I'm responsible for sales. We are happy to share this memorable experience with you. And from our side, welcome to Wilo, welcome to Romania. As your host, I'm delighted to give you a short preview of how we will spend together the next 50 minutes on this beautiful day so special for our team. So, firstly, we will have the messages from our international guests. We will continue with the video tour of our hub presented by the Romanian team, followed by our partner testimonials. And in the end, at this special event, we will have a short Q&A session live where we will answer the question written by you in our chat section. So, let's start this event. And now we are honored and proud to give the floor to our special guest, Mr. Oliver Hermes, President and CEO of the Wilo Group. Dear Ambassador, dear guests, dear Wilo colleagues, I would like to wish you all a warm welcome to the opening of our new Wilo hub in Romania. I'm happy that we choose this virtual format to be able to celebrate another important milestone in our Wilo history together. At this point, I would like to express my sincere thanks to the German ambassador in Romania, Mr. Meier-Klodt, who is with us here today. It is nice to see which opportunities we have nowadays thanks to the digital transformation, which recently has been extremely boosted by the pandemic. Nevertheless, the coronavirus pandemic imposes great challenges, not only for events like this one today, but even more laying bare to us the weaknesses of the current global economic order with all its interconnected value chains. In the future, the entire global economy will unfortunately be determined by efforts to be self-sufficient and by protectionism. We are experiencing a globalization 2.0. This new form of globalization will be characterized by a stronger regionalization of the value chains in the three major economic centers of North America, the European Union, as well as Asia, and by the strategic striving for independence in systematically relevant goods that serve critical infrastructures. Fortunately, we as the Wilo Group are well prepared for this development with our region-for-region approach because it has been practiced for years. Under this approach, we consistently pursue the goal of serving regional or local customer needs with regionally or locally manufactured products. Our organization is geared accordingly to permit as much decentralization as possible and as much centralization as necessary. And yet we want to make even greater use of global standards and products. This is the reason why we will further intensify our region-for-region approach in coming years. Looking now closer to Europe and the current geopolitical context, we see a growing responsibility of the European Union's eastern countries. After the Brexit, the balance within the EU will shift further east and southeast. Europe will need a new balance. And this can be a great opportunity for Central and Southeast Europe,
but it also comes with a great responsibility to shape a more unified European continent. It is positive to see that Romania takes the 5th place in the ranking of the German trade with Eastern Europe in the first 9 months of 2020, right behind Poland, the Czech Republic, Hungary and Russia. Wilo has been present in Romania since 1998, but taking the new geopolitical conditions into consideration, it has definitely been the right decision to invest in our new Wilo hub in the Romanian market. This will allow us to act even more regionally in favor of our clients. And this will lead to even more resilience and stability, giving us the possibility to be even more close to our partners and customers in the future. With this being said, I will now let my colleagues in Romania take the stage again. Thank you. Thank you, Mr. President, for your kind support. And now it is my honor to invite His Excellency, Mr. Kurt Meier-Klodt, the German ambassador in Romania. Thank you. Thank you very much, dear Mr. Hermes, dear Wilo team, dear guests from Romania, Germany, and other parts of the world. Ladies and gentlemen, dear friends, a warm welcome from my home office today, as it often happens these days. I think it won't come as a surprise to any of you if I tell you that supporting German business interests in Romania and promoting our bilateral economic relations is an important part, a central part of the official job description. But beyond that, I admit that throughout my entire career, I've always had a weak spot for the traditional German work and business ethics, represented particularly well by Germany's century-old tradition of small and medium-sized, often family business, so-called Mittelstand. Now, we all know that many of these medium-sized companies have, in the meantime, actually become rather big global players, but their core ethics have remained the same. It's enough to remember the famous Robert Bosch from the Bosch company quote, "I would rather lose money than trust." And in the same vein, Mr. Hermes, we found a very nice quote by Jochen Opländer about his father Wilhelm Opländer, initiator of the Wilo circulating pump business and grandson of the original founder of your company in 1872. Now, I hope I got all the facts right. This is what Jochen said about his father Wilhelm. And it's my own translation, with your permission. What kept my father going in 1927 was not just the determination to develop a new circulating pump. It was the hope to improve the living conditions of the ordinary people by replacing the outdated stove heating by a much more hygienic central heating. Against this background and in these very special times, shall I say also from the point of hygiene, as we know, it's particularly rewarding to celebrate this new substantial investment by this old renowned German company here and now in Romania. Their new regional headquarters in Bucharest, but more importantly, as I believe, the guarantee for advanced water pumping technology in this region, the pledge we can be in their official invitation. Plus, ladies and gentlemen, this happens in very special times and at a crucial political moment in this country. Literally just a few days away
from important parliamentary elections, Suntem la câteva zile and at distanță the de moment o rundă when de we alegeri may parlamentare finally importante see some light at the end of the tunnel of the corona crisis, though it will certainly still take some time before we get out of this tunnel. coronavirus până la începutul viitor. So here you go. You don't come to invest and wrap up as soon as the rain starts pouring. You invest for the long term, and you top up at important, you top it up at important strategic turning points in order to be fit for the next generation technological cycle, and Mr. Hermes has just developed on that quite This is what you and Wilo have done, Mr. Hermes, and I'm glad that you took this decision to further invest right here in Romania. 1/5 of Romania's global trade is with us, Germany. Germany is the number one investor in Romania in real terms, meaning of our two countries and of our two economies are very tightly intertwined. Cele două economii, cea germană și cea română, Sebastian Metz will say certainly more au un grad about ridicat de integrare. what is good for the one is basically good for the Ce other. este util What pentru is una a dintre challenge to economii the este one util is și a pentru challenge to cealaltă, the other ceea at ce the e o same time. reprezintă o dificultate pentru una dintre economii, se transformă always într-o the sign dificultate și dimension, pentru cealaltă. sometimes bigger, sometimes smaller for the one or the other, but structurally and fundamentally very similar. That's why fundamental, aceste provocări și that you came avantajele here cu care se today, confruntă Mr. cele două Hermes, and economii your sunt team, similare. with a simple and strong message. Mesajul pe care We dorim shall să vi-l overcome adresăm este together. unul simplu. Vom reuși We să are depășim facing aceste fundamental dificultăți changes împreună in the global economic setting. We got struck by the same în corona mediul global crisis, actual, and we will chiar get și în out of condițiile this crisis crizei and corona, face cred că vom common reuși să challenges ieșim together, din această just the criză same. împreună. And one last word to you, dear Mr. Hermes. Cuvânt pe Forgive care me trebuie să for vi-l taking adresez, this domnule promising Hermes. opportunity, kind of not to be missed, to ask you, not for a favor, Vreau să vă but solicit for neapărat o another favoare, commitment. In your capacity as president and CEO of calitatea Wilo, dumneavoastră de but președinte al more companiei so Wilo, as the president of the German Committee on Eastern European Economic Relations. în calitatea noastră de Let's președinte al also redouble our Comitetului de political Relații Economice efforts cu to Europa de further Est, strengthen vă the invit să ne economic dublăm relations eforturile with this politice trusted and highly promising partner country in Southeast Europe pentru a as ne soon alătura as unor possible noi after the new țări partenere government will în have Europa taken de Sud-Est. office, that is early into the next year. There is so much this Să facem country can aceste eforturi already pe cât de build rapid upon, posibil, including the de la strong începutul German anului viitor pillar, chiar. and there would be so much merit to assist this country in benefiting Pentru to că the vom putea maximum face foarte multe pentru from această țară, astfel many încât new opportunities să that you beneficiem mentioned, de and toate cele noi that have come oportunități up, pe care le-ați menționat, or shall I say, especially through the present crisis scenarios. mai ales în condițiile Welcome actuale de criză to prin care Romania, trecem. Mr. Hermes. Vă urez bun Welcome venit în the Wilo team. România, I know that you and Hermes, your bun venit folks have echipei come to Wilo. stay, and I'm very, very grateful for that. And so Vă is, sunt I'm recunoscător sure, pentru faptul că and sunteți so astăzi are, aici. I'm sure, Sunt sigur, all our Romanian la partners. fel, Thank stau you lucrurile very și în much. cadrul Till then. celorlalți parteneri români. Vă urează bun venit. So, we are back again in our studio. Thank you, Your Excellency, for your warm and kind message. And now it is time and pleasure also to invite Mr. Sebastian Metz, General Manager and Board Member of Romanian-German Chamber of Commerce and Industry. Thank you very much, lieber Herr Hermes, lieber Herr Botschafter, lieber Herr Marco Midak und natürlich lieber Gabriel und vor allem, and of course, dear Wilo team. Bineînțeles, bun venit și I echipei hope Wilo. that the technique is well functioning.
because we do not have only difficult times due to Corona, but sometimes also the technology is making some difficulties for this special inaugurations like this one today. But I'm sure that at least Corona gave us one lesson, it gave us more lessons, but one is also very essential, that we need the presence, the contact to the people in order to celebrate, in order to have this human touch, in order to live the normal life that we have before. And hopefully we will have this situation very soon again. Today we are celebrating the inauguration of the regional hub of Wilo. And when I was thinking about your investment, there are several things which struck me. The very important investment strategy of Wilo to build up a regional hub here in Romania is something of extraordinary importance for Romania, and it should give more, we should give this fact a little bit more importance, because also, in my opinion, more German companies could follow actually the example of establishing regional hubs here in Romania because of the size of the local market, but also of the importance of this country in this area, in this regional area, Southeast Europe. So I can really congratulate you to this strategic decision that you have made to build up this regional hub here in Romania. Another important signal that your decision you sent out not only to German investors but to this country, and the signal is that even in economical difficult times like the one right now, you continue in your investment and you trust this wonderful country in order to be the right place for your strategic investment. And I think with your investment decision, you send out this signal to other German companies to follow your steps to invest in Romania. Another important aspect that I would like to mention is that you did this, in my perspective, humble perspective, also right, because Romania and especially this region will benefit from a lot of funds, for example, European funds, which will be available for the next 7 years, let's say, especially in the field of water treatment, in environmental sector. So I think, and I forecast, and I wish you for this, for your business, that your business will run here in Romania and in the region very fruitful for the next years, because you will benefit from the right business framework that these countries and especially Romania will give to your business. And I'm pretty sure that you will capitalize this business potential, because you are already known as an important actor here in Romania. You are number one, for example, in the sector of canalization and pumping system in this area, and you are supplying lots of companies, important companies here in Romania, and of course you have a wonderful interaction and a good collaboration with local authorities. So these are some aspects which I would like to highlight on this occasion. I hope for the future that your business activities will also increase more technological. So that means maybe development activities in your new center. I think Romania is also, in this regard, the perfect place in order to increase, in order to benefit from the skilled
labor force pool here pentru că in puteți Romania, and beneficia de o forță de especially muncă surrounding calificată, of Bucharest. mai ales And aici, în zona be Bucureștiului, sure that AHK Romania will be a partner for Wilo și vom when it continua comes să to the next acționăm steps ca parteneri that pentru you Wilo want to proceed here in Romania. atunci când veți dori să So once faceți următorii again, pași de Oliver investiții aici în Hermes, România. once again for the Încă o whole dată, Wilo team, congratulations to this urăm mult steps. succes și felicitări echipei Wilo pentru You made această a etapă wonderful job. întreprinsă. You have a wonderful building, a wonderful new Aveți acum la headquarter, a dispoziție o wonderful clădire new minunată și regional un nou hub sediu here, very extraordinar, close, un hub regional close to Bucharest, in the foarte aproape de București. actually still in the city. And I wish you all the best for the near Vă future doresc and a mult lot succes of pentru good activitățile business here in viitoare Romania. și pentru All the afacerile pe best care to le you. derulați în România. So, thank you, Mr. Metz, for your speech and your support. And now it is time to invite Mr. Marco Midag, Vice President Wilo, Sales Area Europe East, in our virtual panel conversation. Good afternoon, Your Excellency, delegates and other Wilo colleagues. A warm welcome from my side to this virtual opening of our Wilo Romania office and Balkan hub in Ottopen, Bucharest. In 2016, the Wilo Executive Board agreed to the start of a construction of a modern office building, logistical center and assembly hub in Romania. All this was done in order to strengthen our position in the Balkan region and to enable us to pioneer into new business fields. This investment is a strong commitment to our customers in the Balkan, and in particular to our customers in Romania. Wilo has dominated the Romanian market as pump producer all the way from the start in 2000. And we have built a strong customer network in both the private and public construction sector. This building will serve our loyal customers by offering the right products with shorter lead times and with the best support coming from our pump specialist. At the same time, this investment is a commitment to our employees. One of our main objectives at Wilo is to continuously work on the engagement of our employees and to enable them to work in stimulating work atmospheres and with the latest digital tools. Studies show that one of the main decisive factors in the Romanian market for employees to choose their employer is the environment in which they work. And for sure, this building will offer the most modern work climate for our employees. As said, this building is also a logistical hub and assembly for surrounding countries. This means that from this hub, we will do customer trainings. We will ship our products and we will assemble boosters and firefighting products for markets such as Bulgaria, North Macedonia, Albania, Serbia, Montenegro, Greece and Moldavia. In that sense, this hub is Wilo's commitment to customers in a fast developing region, and the new building has therefore strong strategic importance in realizing Wilo's ambition in the region. I would like to take this opportunity to tell you something about this ambition. In the building construction sector, Wilo is the leading brand in both HVAC, cold water and firefighting applications. Here, our slogan, "We win buildings," gives direction to our specialists, trying to win all pump applications in residential and commercial building projects. With the most energy efficient products, we protect the climate and offer our customers the most advanced digital solutions. In the water management field, our main target is to capture the business coming from the new wave of EU cohesion funds for clean and wastewater applications. Here, our objective is to increase our hit rate in projects by focusing on our application power and are offering the solution-oriented products. In the past years, Wilo has been a pioneer in the water management market in Romania and has been a reliable partner for municipalities, consulting engineers and contractors. Wilo also has a very strong service organization in this region, where our solutions offer an added value to our customers in the aftermarket. In the Balkan, Wilo has a large installed pump base, and our service specialists are well equipped to activate this market by servicing systems and by offering energy-efficient replacements. As partner of end users and facility management customers,
we solve problems in all pump applications proactively with our dedicated service teams. Now finally about the building itself. It has been a real pleasure for me to have followed the construction of this special building with so many functions, all the way from the idea to the design, to the construction, to finalization, and finally to habitation. Although there are many people who have been essential to the realization of this project, I would like to take this opportunity to especially thank three people in particular: Gina Anna, Stefan Damhorst, and Martin Lingeboom. They have followed this project from finish to start, and they have been very essential to it. With that, my speech comes to an end, and I would like to thank you for all of you joining this virtual opening, and I hope that in the flesh you will be able to visit our nice building in the future. Stay healthy. Thank you. Back again. Thank you, Mr. Midag, for your support and for your speech also. And now it's time to give the floor to Mr. Gabriel Niță, Managing Director of Wilo Romania. Dear Mr. Ambassador, dear Mr. President of the Romanian German Commerce Chamber, dear Mr. President and CEO of the Wilo Group, dear customers, dear colleagues and guests. Thank you for taking the time to join this unique opening hybrid event for the new Wilo hub in Romania. It is my pleasure and honor to speak after such esteemed guests and colleagues. I would like to particularly thank Mr. Oliver Hermes, President and CEO of Wilo Group, for his participation and top-notch contribution and presentation of the Wilo vision and values, and for always encouraging us to push forward. I would also like to highlight that this unique event portrays our dedication to further developing the Romanian and European market while investing in a better planet and future for us all. This new hub marks only the beginning of our plans to strengthen our status as an innovation and technology leader with a key focus on sustainability, efficiency, and practicability of our customers. Thank you, Mr. Niță. And now it's the time that we've all waiting for. We will start the virtual tour of our new Wilo hub in Romania. So let's watch it together. We look forward to working, creating, competing, and providing you with outstanding solutions for all your needs related to pumps and pumping systems. Vă mulțumesc încă o dată tuturor
pentru că ne sunteți alături la evenimentul oficial de deschidere a noului hub Wilo în România. Grupul Wilo, producător premium și lider de piață în domeniul pompelor și sistemelor de pompare apă, este prezent în România încă din 1998, oferind clienților produse înalt tehnologizate și soluții inteligente, eficiente energetic și durabile. Wilo continuă investițiile în România pentru a răspunde cu succes și promptitudine cererilor de servicii pentru instalațiile de încălzire, climatizare și răcire, alimentării cu apă și evacuării apei uzate. Sunt onorat să vă prezint, împreună cu echipa noastră, noul nostru sediu, o clădire inteligentă, care aduce plus valoare angajamentului grupului Wilo pentru furnizarea de soluții moderne și eficiente de management al apei, atât în țara noastră, cât și în Europa de Est. În luna iunie a acestui an am finalizat noul sediu local al companiei, o investiție de aproape 6,9 milioane de euro. Clădirea inteligentă, situată pe centura Bucureștiului, mai exact pe șoseaua Odăi 24 din Otopeni, se află pe un teren de 11.000 de metri pătrați, cu 6.500 de metri pătrați construiți, respectiv 5.500 de metri pătrați utili. Aceasta adăpostește 1.800 de metri pătrați de birouri, săli de training, spații de demo, cafenea, spații de socializare, 2.000 de metri pătrați spații de depozitare, 350 de metri pătrați ateliere de service, 500 de metri pătrați hală de asamblare, 200 de metri pătrați cantină și vestiare, 280 de metri pătrați spații tehnice și 70 de locuri de parcare pentru clienți și angajați. Construcția îndeplinește de asemenea standardele de eficiență energetică, având fațadă de sticlă care asigură utilizarea optimă a luminii naturale pentru toate spațiile de lucru, sălile de ședințe, de prezentare, ori pentru zonele de relaxare și networking. Noul sediu, Wilo, în România, deservește în mod special clienții locali, dar este proiectat să devină și hub regional, de unde vor fi gestionate operațiunile grupului pentru 10 țări. Noul hub dispune de asemenea de toate dotările necesare pentru a centraliza activitățile de asamblare, producție, pentru aceeași regiune est-europeană. Doresc să mulțumesc întregii echipe Wilo SE, condusă de domnul Martin Lingebum, Vice President Corporate Real Estate, și în mod special domnului Stefan Darmhorst, International Project Coordinator, dar și colegii noastre, doamna Ana Gina, Project Manager, pentru implicarea și suportul pe toată perioada de mai bine de 2 ani a proiectului. Designul modern al noii clădiri se aliniază valorilor companiei. Clientul este în centrul acțiunilor Wilo. Recepția primitoare luminoasă, spațiile de bun venit și networking, cafeneaua, ariile modulare dedicate prezentărilor, trainingurilor și evenimentelor, zona interactivă care servește drept showroom digitalizat pentru prezentarea soluțiilor Wilo. Toate acestea încurajează comunicarea deschisă și invită la descoperirea universului Wilo printr-o mai bună cunoaștere și interacțiune cu oamenii, mediul și produsele. Birourile luminoase, tehnologizate, deschise, moderne și flexibile oferă în cei 1800 de metri pătrați un spațiu pentru creativitate, întâlniri, oportunități de schimb ad hoc de idei și soluții, precum și posibilități de retragere pentru lucru individual. Conceptul modern de shared desking, birourile echipate ergonomic cu zone mobile, cu integrări de funcționalități tehnologice de ultimă generație, a fost gândit pentru a răspunde nevoilor de comunicare și lucru în echipă, pentru procese optimizate la nivel de interactivitate, flexibilitate și productivitate. Prin extinderea sa funcțională, noua facilitate are un rol strategic pentru Wilo în Europa de Est, fiind singurul producător din domeniu prezent în România cu o unitate de asamblare locală. Având o experiență de circa 2 decenii de activitate în România, Wilo derulează afaceri anuale de 15 milioane de euro. Cu o echipă de 50 de angajați, cu respect, pasiune, devotament și integritate,
Wilo acționează la nivel național cu responsabilitate pentru oameni și mediu, pentru susținerea clienților, aceștia fiind întotdeauna principalul obiectiv al activităților noastre. La Wilo aducem clienții în inima politicii de business. Scopul nostru este să le ușurăm viața prin produsele și serviciile noastre, anticipând nevoile și problemele actuale și viitoare și venind cu soluții inovatoare și eficiente. Suplimentar hub-ului logistic și localizării asamblării, strategia Wilo România vizează dezvoltarea și producția locală de soluții noi de stații de pompare individuale pentru managementul apei și a grupurilor de pompare montate în container, care vor fi comercializate atât în țară, cât și la nivel regional. În mod special, în această perioadă plină de provocări economice și sociale, ne-am asumat și ne vom asuma mai departe cu toată seriozitatea misiunea de a continua proiectele strategice demarate în România din devotament pentru partenerii și clienții Wilo. În continuare, pentru a vă prezenta spațiile de producție, logistice, de reparații și mentenanță, am să predau ștafeta colegilor. Noul depozit Wilo România este pregătit pentru viitor. Avem o capacitate de 2000 de metri pătrați, rafturi înalte până la 10 metri înălțime și o capacitate de stocare de 1200 de euro paleți în prezent. Pentru proiectul nostru regional din Europa de Est, avem pregătită o extindere a capacității până la 2500, chiar 3000 de euro paleți. Cu această nouă capacitate, putem deservi hub-ul logistic regional din Europa de Est. Din acest hub vor fi deservite țări precum Bulgaria, Grecia, Serbia și alte țări învecinate. Scopul principal al acestui hub logistic este acela de a optimiza termenele de livrare atât pentru clienții din România, cât și pentru clienții celorlalte filiale din regiune. Noul depozit Wilo România are o capacitate de primire marfă de 2 camioane pe săptămână. Această capacitate poate fi extinsă însă până la 10 camioane pe săptămână în cazul Logistic Hub. Asta datorită noilor facilități din clădirea Wilo. Mulțumesc și aștept întrebările voastre! Bună ziua! Numele meu este Mihai Cojocaru și sunt director de producție în cadrul Wilo România. În cele ce urmează o să vă prezint noul spațiu de asamblare din noua locație Wilo. Practic, dispunem de 500 de metri pătrați, zonă în care avem 2 posturi de lucru, un post de lucru pentru asamblare mecanică, unde realizăm asamblarea grupurilor de pompare,
spațiu care dispune de banc de lucru, instalație de aer comprimat și macara portal. Următorul pas în procesul de asamblare îl reprezintă asamblarea electrică, unde realizăm conexiuni electrice dintre panourile grupurilor și grupul propriu-zis. Deoarece punem foarte mare accent pe calitate, produsele noastre respectă toate standardele europene, locale și standardele de la grup. De aceea investim foarte mult în calitate. Am achiziționat un nou banc de testare, banc care ne permite testarea atât din punct de vedere electric, cât și din punct de vedere funcțional a produselor noastre. De asemenea, până la sfârșitul anului avem un plan să montăm și să instalăm o instalație de tratare și de filtrare apă cu peroxid de hidrogen și cu raze ultraviolete. În ceea ce privește dezvoltarea, în următorii 5 ani ne-am propus să extindem capacitatea de producție. Astfel, avem posibilitatea să montăm încă 8 zone de lucru și să montăm inclusiv un pod rulant cu o capacitate de 3 tone jumătate. Practic, ne dorim să ajungem la un număr de 900 de bucăți, grupuri de pompare pe an în următorii 5 ani. De asemenea, având podul de rulare montat, putem să ne extindem sortimentul de produse și să includem în portofoliul nostru inclusiv stații de ridicare a presiunii apă uzată și grupuri de pompare montate în container. Vă mulțumesc pentru atenție și aștept cu interes întrebările voastre. Numele meu este Bogdan Grosu și sunt director de service la Wilo România. Oferim zilnic soluții complexe și complete de eficientizare energetică, de înlocuire proactivă a pompelor și de reparație în mod preventiv a echipamentelor Wilo. Odată cu noul sediu, am creat un spațiu special de aproape 500 de metri pătrați pentru a repara, diagnostica și testa pompele Wilo. Acest spațiu este împărțit în 2 zone separate, spațiul dedicat pompelor pentru ape uzate și spațiul dedicat pompelor pentru ape curate. Intrăm acum în zona dedicată apelor uzate. Primul pas, unul din cele mai importante, este cel de a igieniza pompele și de a le dezinfecta. Urmează spațiul dedicat reparațiilor, un spațiu complet echipat și utilat, inclusiv cu echipamente de ridicare pentru pompe de greutate până la 1 tonă. De asemenea, tot în acest spațiu avem și zona de reciclare selectivă a pompelor. Urmează să intrăm în spațiul dedicat dispeceratului. Utilizăm unelte digitale, cum ar fi Wilo Live Assistant, Mobile Nav, catalogul electronic de piese de schimb, unelte apreciate de clienții noștri, toate la un click distanță. Următorul spațiu este cel dedicat apelor curate. Un spațiu foarte bine echipat pentru reparația, diagnosticul și testarea tuturor pompelor, inclusiv cu un banc de testare pentru pompe de până la 7,5 kW de NO100. Am creat acest spațiu tocmai pentru a putea oferi clienților noștri reparații în garanție și post-garanție și într-un mediu profesionist, sigur și ergonomic pentru colegii noștri. Vă mulțumesc! Ladies and gentlemen, we hope that you enjoyed our virtual tour that we saw together earlier, and now it is time to share with you some messages that we received from our partners. Mă numesc Bogdan Tiniche, sunt director general al companiei Tinip Services, partener cu Wilo România de 15 ani. Sunt extrem de fericit că sunt aici la inaugurarea noului hub Wilo România și vreau să-i felicit pe această cale pentru efortul pe care l-au depus în acești ani și pentru faptul că sunt numărul 1 în România.
Și vreau să spun că de-a lungul celor 15 ani am avut o colaborare deosebită cu Wilo România și din punct de vedere tehnic și din punct de vedere comercial și din punct de vedere al suportului vis-a-vis de clienții noștri finali. Și vreau să vă mărturisesc că în acești 15 ani am găsit în Wilo România partenerul ideal pentru dezvoltarea business-ului și pentru dezvoltarea firmei mele. Mi-am făcut foarte mulți prieteni în rândul celor de la Wilo România, deoarece întotdeauna au fost deschiși cu noi, cu antreprenorii, au fost deschiși cu partenerii și vreau să le mulțumesc pe această cale pentru suportul total de care au dat dovadă în acești ani și pentru faptul că am reușit să cresc alături de ei un business care este extrem de important în București, dar și în țară. Vă mulțumesc și vă urez succes pe viitor. Bună ziua! În calitate de manager al companiei royale, vă mulțumesc pentru invitația de a participa la acest eveniment deosebit și vă transmit mulțumirea mea și a echipei mele pentru întreaga colaborare de succes începută în 2009 și pentru sprijinul în dezvoltarea parteneriatului nostru de succes. Sunt convins că deschiderea noului hub al Wilo în România va aduce în continuare noi oportunități și că vom dezvolta afacerea începută până acum și de asemenea vă transmit urările noastre de mult succes în viitor. Vă mulțumesc! Vă salut online, sunt Beni Boșcai, directorul firmei Hidropum din Timișoara. Sunt foarte bucuros să iau parte la deschiderea noului hub Wilo România din București. Vreau să vă felicit pe această cale, vreau să vă doresc tot ce e mai bun, să aveți parte de realizări, să vă împliniți toate obiectivele pe care vi le-ați propus. Vă spun că sunteți o echipă grozavă acolo la București, ne bazăm pe voi și ne sunteți un sprijin ori de câte ori avem câte o nevoie sau solicitare. Cea mai mare bucurie a noastră este că de peste 20 de ani suntem parte a poveștii Wilo România. Ne dorim să continuăm împreună. Vă felicităm încă o dată, vă dorim succes și nu în ultimul rând să aveți multă sănătate. So, dear guests, we are back again for our Q&A live session. We received some questions. I will read them in the Romanian language, and I will ask my colleagues to give their answers. The first one is, care sunt țările ce vor fi deservite de hub-ul logistic din România? Hub-ul logistic din România va fi dezvoltat în mai multe etape. În prima etapă vom avea alături de noi țări precum Bulgaria, Albania, Kosovo, Serbia, Croația, apoi mai târziu se vor alătura și alte țări, cum ar fi Grecia și alte țări din Europa de Est. Lista rămâne deschisă, capacitatea este mare a noului sediu. Our new headquarters has a huge capacity. What items or which other equipment do you manufacture at local level?
articolele pe care ce articole sau echipamente veți produce local pe liniile de asamblare din România? On the Romanian production lines. Vom produce atât grupuri de pompare pentru stingere incendiu, cât și grupuri de pompare pentru apă curată, atât pompe submersibile, cât și hidrofoare. Iar în următorii 5 ani ne dorim să ne extindem sortimentul, să montăm atât grupuri de pompare în container. Și o întrebare generală pe care tocmai am primit-o se referă la planurile de viitor ale companiei Wilo în România. Ce perspective avem pe piața din regiune și din România, evident? Which is the perspective for the local and regional market? Piața românească ne oferă o deschidere foarte largă, sunt perspective pozitive, dezvoltare. Vom continua investițiile în structura de personal, echipamente, investiții în stocuri. Acest lucru ne va permite o disponibilitate ridicată a articolelor pentru clienții locali. De asemenea, un termen de livrare redus. Extinzând sortimentul asamblat în România, sigur că vom avea și posibilitatea extinderii producției, a dublării chiar în următorii ani până în 2025. Acestea sunt întrebările primite. These are the questions that we have received through our Q&A session. So, the Q&A session, it's now at the final. Dear guests, dear colleagues, clients and partners, thank you being here with us today in our virtual opening event. We will looking forward to welcoming you soon in person at our new Wilo hub in Romania. Wilo Romanian team greetings you. Thank you.